De ce? Pentru că nu m-am dus seara acasă. A plecat? Unde a plecat? Și de când sunt plecat de 3 zile. Când a fost marți, alate? Marți nu m-am dus acasă. Păi ce te-ai dus? Dracu să mă ia. Unde ai fost? Am pierdut și banii. Unde-i bani? I-am pierdut să mor. Nu, am luat pantaloni de training. Și unde-i bani? I-am dat un bloc. Unde te duci acum? Acasă. Îți dau 10.000? Da, soră. Hă? Simți? Asta e lunta împărătat. Lele, pentru băiatul ăsta să fie sănătos. Zi pentru cia. Pentru fie să fie tot să doriți. Așa, pentru sandalei. Pentru cine? Sandale, mă. Pentru sandale să Zi, fie sănătos. fără număr. Fără rumor. Zi. Hai. Hai că-ți dau. Asta e lunta de țigan. Lele. Nu e lunta împărătat. Lele. Asta e lunta. Adevărat. Este... Nu mă acolo, băiatule, să fac să mă repede bani. Unde faci? Nu, atât, mă duc să fac eu bani. Pentru? Să duc eu bani acasă. Andrei. Decât să zic eu ție să ai grijă de tine.